ai. Plecă, bă, da. Vorbește. Ia tapă la de acolo. Lasă-mă să bată ea, mă. Oreste, pleacă de acolo. Ce așa înțeleg? Uite-te aici. Așa fac. Bagă tare. Bagă tare, gogoșică furiată. Uite-mă, mea, așa, uite-te acolo la tati. Stai aici, uite-te la tati, vină în față. Lasă-o pe ea, pa. Uite cum așa, că și-i lasă aici. Nu mai voi acolo. Ia mă să pun și în pătuță, îi faci câteva poze în pătuță acolo. Dă-te mâna, auzi! Bă! Tata, ia du-te aia ca aia coace! Lasă-l, Mario, pleacă de acolo, mă. Lasă-o pe ea singur, Mario. Lasă-o cu că eu... Mai lasă-o pe aici. Lasă cu... Ce să-i fac, mă? Ce să-i fac? Să gângăne ea. Stai, mă, cu minte, mă. Nu înțelegi că nu ai voie? Stai nici mama, mai să pici pe urmă. Te duci la ea. Ia, ți-l pe. E, becuțo! E, gogoneu! Roșioarul! Gogoșa? E, gogoașă furiată! Da, voie, cum am făcut dracu. Hei! Nu acolo, stai aici. Stai, mă, că filmează tati, stai aici. Hai, mă, hai! Hai, mă, cu cine vorbești acolo? Cu cine vorbești, dragă, acolo? Cu cine vorbești acolo, dragă? Hei! Vreau să ieși de departe, așa pe. Hei! S-a văzut, dacă... Dar nu ai voie acolo, înțelegi cum am făcut în Mario. Hei, Rebecca! Rebecca! Fă-i cu mâna așa. Bibirițo! Unde te uiți? Gogoneu, așa, uite de sus! Hei, uite de sus! Taci-le, mă!